Salutare buni, eu sunt Vali, FF. Astăzi, ghiciți ce? Ne jucăm Free Fire Advance. De s-a lansat, ce trebuie să faceți? Scrieți Free Fire Advance Server pe Google sau pe Google Chrome. Nu contează, doar că nu merge pe laptopuri, nici pe calculatoare. Atâta vă zic, doar pe iOS-uri și Android-uri, telefoane. Copiați ăsta de lângă Cragulations, copiez succelii, n-ai să le ia și dăm descărcați. Și mie mi se descarcă. Vă dați seama? Bă, și mi-a luat-o. Hello, Romanian. Bă. Stați puțin. Nu, că intru pe Chrome, că mi se blochează pe ăla. Descărcări. Dar de ce minte pe Google? Uitați-vă puțin. Da, îmi face nervi. Adică am deschis la Google-uri. Bă, și dacă mi-arată aici? Dar oricum o să apăs pe el după ce se încarcă. Așteptăm să încarce, că e telefonul și să încarcă repede. Da. Da, cred că partea asta o să o editez pe CapCut, aplicația cea mai bună. CapCut, sper să mă sponsorizezi. Adică nici 30 de abonați n-am. Am văzut că am făcut 20 de abonați. Și vă mulțumesc pentru susținerea voastră. Hai, let's go! Știu să-l descarc de la un prieten, pentru că într-o zi a venit la mine și mi-a zis: băi Val, dar tu te-ai jucat vreodată Free Fire Advance? Și am zis: bă, dar nu m-am jucat niciodată, nu știu ce e ăla. Băi, și când a intrat pe telefonul meu și a intrat pe Google sau Google Chrome, nu mai știu, a dat acolo frumos să mi-a copiat ID-ul ăla, n-ai să le ia. Bă, dar ce s-a întâmplat? Nu mai e? Istoric, bă, da, frate, dar nu mi s-a descărcat nimic. Hai, bă, pe Files. Descărcări. Fadens, ăsta e. Dacă nu vă arată pe Google, vă arată în Files. Dăm descărcare. Bă, dar de ce nu se descarcă? Ah, ba da, uite. Uitați bara aia jos, acolo. Așteptăm să se încarce. Așteptăm. Ce s-a întâmplat? Da. E salat. Hai, bă, frate! Încă o dată, mă enervează rău.
așteptăm. Așa vreau să-mi descarc Fortnite, dacă vedeți Epic Games Store. Și nu mi-a reușit. Da, cred că partea asta o să o editez, ori o să șterg, că nimeni nu vrea să vadă cum mi se instalează mie Advance-ul. Ha, bă! Hai, bă, Advance-ule, te rog. Hai, te așteptam de zile întregi să apari. Așteptăm că se instalează aplicația. Da. Gata. Instalație. Te rog. Frate, hai, bă. Hai, bă, Free Fire Advance-ule. Bă, de ce aștept? Deschideți. S-a instalat? De ce nu mi-apare când e? Ba da. Let's go! Haideți. M-am de când mai m-am jucat Free Fire Advance. Și o să vă arăt ce s-a băgat. Ce o să bage pe regiunea noastră. Let's go, fraților! În sfârșit mi s-a descărcat și mie Free Fire Advance. Let's go! Haide! Haide, tată, haide! Deci nu mai m-am jucat Free Fire Advance de 2 ani, 3 ani? Ceva gen. Asta se va băga. Deci, ce vedeți aici, asta se va băga. Am copiat codul. Bine că l-am copiat. Și o să ne ceară codul. Că dacă nu copiați codul ăla, nu mai puteți să vă jucați. Alo. Eu mi dă aici în files. La general de fișiere, alarm. Permiteți. Mai trebuie codul. Vali. Cum o cheamă? Vali Fufu. Gata. Let's go. Păi, codul. Trebuie să fie cod. Recente. Da. O X asta e. Ok. Așa. Intrăm în Free Fire Advance server. Let's go. Vali Fufu are level 2. Băi, dacă mai vreți episoade cu Free Fire Advance, pentru că cred că durează o lună. Să m-am speriat puțin. Ha, bă, lasă-mă în parte cu sunt voastre. Wow, ce frumos! Oh, man. Mamă, ce frumos, mă, băieți, mă, I'm starving. Oh, Oh, man. deci, hai să dăm la events. Și aici o să ne dea prima zi. 8 zile durează?
Nu știam. Bun. 8 times. Și după mai de diamante. Avem 1300 de diamante. Aici putem lua astea. Aici. Cobra, astea. No. Fashion. Aici pălăriile. Costumele care se dă. Dar astea se dă. Da. Și un costum. Aici emoturi. Cred că eu sunt primul care mi l-am descărcat. Nu știu. Să cumpărăm placa. Ok. Echip. Am dat echip. Hai să echipăm și ăsta de la Cobra. Sezon 9 heroic. Luăm toate pozele posibile și imposibile. Da. Nu știu ce să-mi aleg. Să-mi aleg pe asta. De luăm. Pot să-mi aleg. Îmi place foarte mult. Așa. Toate emoturile. Este foarte veche. Dăm echip. Cobra. Și ăsta foarte vechi. Nu știu de ce am dat șef, dar na, echip. Fashion. Aici. Și pe băietul ăsta. Da. Cred că o să cumpăr băietul ăsta. Wow! Un făr care nu arată pe iau toate părurile. Iau asta deocamdată. Aia, asta pentru fete. Ce să vă băiat eu pe asta? Ce mai iau? Costumul ăsta e foarte vechi. Pantalonii ăștia care sunt veterani. Pantalonii ăștia. Pantalonii aceștia. Și la papuci. La papuci ăștia. Stați puțin, să ne facem costum și pe fată. Ne facem costum și pe fată, guys. Am luat pe tot părurile. Hai să le iau și așa. Da, deci am luat tot. Tot, mamă. Hai să le luăm. Permanent. Acum ăsta tot permanent. Îl dă. Permanent și... UMP îmi place foarte mult. Permanent. Ca să luăm și ăsta.
Wow! Am luat. Deci mai am luat aici frumos. Luăm Thompson-ul ăsta. Permanent. Și Deagle-ul permanent. Un flicker, bă! Ne. Așa îl a fost. Echip și cam așa e. Free Fire-ul Advance. Și acum hai să ne îmbrăcăm. Ne luăm prima oară. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Bă, da, pe motocolo cu el. Așteptăm să se descarce. Prima zi avem o geantă. Geantuță. Ne dă. Mamă. Dar ce mi-a dat? Da, de bun. Mulțumesc. Oh man, I should. Vâlăut. Oh man, I should have finished the. Am cutii de mobil. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Ce mă masca, nu pot fi. Am tot și asta. Ce să schimb și pe da, nu-i permanent. Fac. Da, nu cală. Și aici hai să vedem ce gen sunt niciun. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Bro, și de ce nu mi se încarcă? Da, de ce? Deci mă enervează atât de tare. Eu nu pot să mă îmbrac nimic. Și astea nu pot să le descarc. Nimic nu pot descarca. Nimic. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Da, n-am nici costum. Bă, și cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Da, baftă. Hai, vă pup, pa, pa.